Ia ascultă, manul meu, ce-ți cântă fratele tău. N-am mai cântat de mult melodia asta, dar făcut din toată inima mea și vă iubesc să rămână. Mulțumesc tuturor care sunteți aici. Ia ascultați vorbele astea cele mai adevărate. Sufletul mi-e trist și gol, strigă după ajutor, strigă și inima mea, poate aude cineva. Sufletul mi-e trist și gol, strigă după ajutor, strigă și inima mea, poate aude cineva. Dar trece viața mai ușor, n-aș mai trăi cu atâta dor, și zi de zi n-aș mai ofta iubirea mea. Dar viața trece atât de greu, am pasă pe sufletul meu și nu știu cât va rezista inima mea. Mama, am chef rău de tot de melodia asta, o cânt de 3 ori melodia asta, ca să știți. Te iubesc, manule, vă pup pe toți.